când urc, știi când umblu și când mă culc, și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-a duce cuvântul pe limbă. Și tu, Doamne, și cunoști totul. Tu mă încujori pe dinapoi și pe dinainte. Și-ți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată. Aleluia! Unde mă voi duce departe de Duhul tău? Și unde mă voi duce departe de fața ta? Dacă mă voi sfințe, tu ești acolo! Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo! Dacă voi lua ripile șorilor și mă voi duce să locuiesc la mărginea mării, și acolo mâna ta mă trebuie și dreapta ta mă va ruga! Dacă voi zice în cer puțin, Tunericul mă va acoperi și se va face noapte lumină de împrejurul meu. Iată, căci nici chiar întunericul nu este întunecos pentru tine. Și noaptea strălucește de viață. Și întunericul ca lumină, tu mi-ai întornit rănuchii, tu mă-ai tesut părinte cele mame mele. Și laud că sunt o băptură așa minunată. Minunate sunt urmările tale și ce vreme de sufletul meu în omul acesta. Trupul meu nu era ascuns în tine când am fost făcut într-un loc tainic de somn de piel ciudat. Când în acemele pământului, când nu eram decât un loc fără chip, ochii tăi mă vedeam și în cartea ta erau scrise toate zilele pe care mi erau rânduite. Mai înainte de-ar fi fost vreuna din ele, cât de nepotrivite mi se păreau gândurile tale, Dumnezeule, și cât de mare este numărul lor, dacă de număr sunt mai multe decât boabele de risip. Mă trezesc, sunt tot cu tine. O, Dumnezeule, ne-i ucide pe cel rău. Depărtați-vă de la mine, oameni de dor de sânge. Ei vorbesc despre tine în timp nelegiuit. Îți iau numele ca să mintă. Ei vrăjmași și tăi. Să nu urăsc eu, Doamne, pe cei ce te urăsc și să nu fie scârbă de cei ce se ridică împotriva ta. Da! Îi urăsc o ură de sfârșită. Îi privesc ca vreun vrăjmași ai mei. Cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima. Încearcă și cunoaște-mi gândurile. Vezi dacă sunt blocarele și nu le fac. Mica!